prieteni și o plimbare de dimineață, într-o duminică plăcută de vară, pe Bulevardul Castanilor, cu botați castanii, dacă se văd bine, dar am să vii mai prezint la toamnă, când sunt aproape să cadă, iar după aceea o să le vii le prezint pe jos, cum cad pe jos, pentru că ele, când se fac castanii, se scutură și cad pe jos. Am să le vii le prezint atunci, să vedeți cum o să le vedeți pe jos, sunt sute mii. Super frumos, prieteni. Duminică plăcută. Uitați, castanii. Super frumos, vară plăcută. Prieteni, acum vine septembrie, se apropie iarna și vara, știți că vara e vara, vara e cald. Așa a fost și în copilăria mea, cald. Așa e vara, prieteni. Știți cum e proverbul ăla, vara nu e ca iarna. Numai că noi eram mai tineri atunci. În 81-82 și era mai rezistenți cu căldura. Da. Și o plimbare de dimineață, într-o duminică plăcută de vară, pe Bulevardul Castanilor, cu botați castanii, dacă se văd bine, dar am să vii mai prezint la toamnă, când sunt aproape să cadă, iar după aceea o să le vii le prezint pe jos, cum cad pe jos, pentru că ele, când se fac castanii, se scutură și cad pe jos. Am să le reprezint atunci, să vedeți cum o să le vedeți pe jos, sunt sute mii. Super frumos, prieteni. Duminică plăcută. Uitați, castanii, super frumos, vară plăcută, prieteni, acum vine septembrie, se apropie iarna și vara, știți că vara e vara, vara e cald, așa a fost și în copilăria mea, cald. Așa e vara, prieteni. Știți cum e proverbul ăla, vara nu e ca iarna. Numai că noi eram mai tineri atunci, în 81-82. Și eram mai rezistenți cu căldura. Da.